Haideți că se apropie și de atac. Mai au câteva secunde și vom vedea exact câte resurse. Nu avem ce face cu el. Și acum intrăm în... Vedeți, și am luat 185.000 de mâncare, așa cum spuneam, cum așteptam. Aproape 100.000 de piatră și 55.000 de argenți. Așa voi face până când va trece timpul pentru solo event, până când ca să am toate resursele necesare pentru a-mi antrena trupele toate, ca să nu folosesc de la mine. De data asta am folosit puțin de la mine ca să vă arăt cum funcționează mai repede. Dar atunci când ai timp, mergi la atac și îți iei resursele de la alții, să nu le folosești pe altele decât în caz de nevoie. Deci cam asta ar fi. Acum ei vin înapoi, eu o să dau drumul la șerif și voi merge în altă parte. Probabil mă voi teleporta undeva random și vă voi arăta înainte de a începe următorul event câte resurse am strâns. Mulțumesc, pa, pa!